Bună ziua! Energia liberă are la bază două fenomene. Unul are loc pe bobină, cel de-al doilea pe condensator. Fac acest film deoarece nu multe persoane înțeleg importanța condensatorului. Pe bobină, în momentul întreruperii curentului electric, apare un vârf de tensiune foarte mare. Acest vârf de tensiune e numit energie radiantă sau energia punctului zero. Îi se mai zice și energie fantomă. Ea are doar voltaj, fără amperaj. Cel puțin așa înregistrează aparatele noastre de măsură. Energia asta radiantă nu o înțelegem. Nu știm ce este. Prin urmare, nu putem folosi. Însă mai are o calitate, aceea că încarcă un condensator. Sau altfel spus, energia radiantă pe care nu o înțelegem și nu o putem folosi, se transformă în energie electrică pe care o înțelegem și pe care o putem folosi prin intermediul condensatorului. Energia radiantă nu se transformă în energie electrică în niciun alt mod. N-am găsit un alt mod pe care să o putem folosi. N-am auzit, n-am citit, n-am găsit. De aceea, generatoarele de energie liberă corecte vor avea întotdeauna condensator de capacitate mare. Formula după care se încarcă condensatorul este E egal cu C supra 2 ori voltajul la pătrat, C fiind capacitatea în microfarazi. Adică, dacă la intrare am 12 volți, la ieșire voi avea 12 volți la pătrat. Dacă la intrare am 100 de volți, la ieșire voi avea 100 de volți la pătrat în formulă. Creșterea asta înseamnă creșterea este exponențială. De aici vine și amplificarea energiei. În primul rând, când vorbiți de energie liberă, pentru a o înțelege, trebuie să renunțați la cuvintele perpetuum mobile. Energia liberă este asemănătoare sistemului de pârghii sau scripeți, unde cu ajutorul forței de gravitație ne amplificăm forța pe care o aplicăm sistemului. Am lăsat în descriere un link cu cursul unui profesor de la celebra facultate MIT din America, unde vă arată formula de încărcare a condensatorului. Bobina trebuie construită cu fiere de 0,8 sau 0,6. Puteți să o faceți și mai mare, dar vă trebuie un sistem mai mare, magneți mai mare. Consumul trebuie să fie între 100 de mA și 250 de mA. Consumul scoateți din bobinaj. Cu cât puneți mai multe spire, mai multă sârmă, cu atât aveți un consum mai mic. Voltajul începe de la 12 volți, urcați până la 30 de volți. Peste 30 de volți, sistemul nu mai suportă mecanic creșterea. Se dezintegrează. Odată cu creșterea voltajului, o să vă scadă și amperajul. E logic asta. Crește frecvența din cauza asta. Crește viteza de rotație. Așa, energia liberă e ca un fel de magnetism ce se mișcă în exteriorul firelor. Dacă aș avea, aici am o bobină cu bifilar. Dacă aș avea o a treia înfășurare și aș lega-o la condensator prin intermediul unei punți redresoare, aș colecta toată energia liberă din sistem. Deci se aduce toată în condensatorul respectiv. În cazul pârghiilor, gravitația este cea care amplifică forța. În cazul nostru, magneții fac această amplificare. În cazul unei bobini Tesla, se folosește magnetismul Pământului pentru a amplifica. Cam asta este imaginea de ansamblu. Am aici schema. E una din încercările mele. Nu e o schemă eficientă, nu vă sfătuiesc să o faceți. E mai bună cea cu tranzistor. Fix așa, cu diodă, eu am limitat curentul printr-o rezistență, asta de aici. Deci nu e bună metoda. Puneți fire cât de multe ca să obțineți curentul consum pe care vi-l doriți. Dioda, așa cum se pune, și un condensator. Conexiunea la baterie, iar aici am un comutator, un întrerupător manual. În locul lui se folosește un comparator, așa folosește Bedini, face legătura și se încarcă baterie. Aici e energia pe care se încarcă condensatorul. Și cam asta e, să vă arăt ce poate să facă.
Și mai am aici, sper să vedeți, schema comparatorului lui Bedini. Citește voltajul pe condensator și descarcă în baterie. De ce asta? Pentru că orice baterie are nevoie de anumiți parametri în care se încarcă, pe care le spun producătorul. Spre exemplu, o baterie din asta se încarcă la 14,6 volți și 7 amperi, să zic. Nu văd pe aici, în fine. Maxim 30% din valoarea amperajului ăsta, 74%. Valori pe care nu trebuie să le depășim, că altfel ardem bateria. O să o conectez. Pornesc. Condensatorul de